Salutare, numele meu este Gabi și astăzi facem un episod, adică nu un episod. Vreau să vă zic niște informații. Eu o să fac SMP cu PIN și o să vedeți episoade și la mine și la el. O să începem să filmăm SMP și o să cred că o să mai vină încă cineva. Și o să am făcut deja pe acolo pe la mapă, apăsați deja un videoclip, să-i dați like și subscribe, etc. Și am construit acolo un McDonald's, cam așa, adică de mâncare, că e dificultate pe hard. Și ce să vă mai zic, să intrați, adică nu să intrați, că dacă vreți, că da, să intrați dacă vreți, vă duceți pe canalul lui PIN Cove și o să vă zic Skype-ul lui, toate astea, și să vă dea ID-ul astea, să veniți și voi. O să vă las în descriere cum îl cheamă pe el, să vă abonați la el. Da. Și cam atât cu acest episod, a fost cam scurt, dar doar informația vreau să vă zic. Nu uitați să dați like, subscribe, etc. La revedere!